Neața. Mă duc la un client de-a meu, Iulian, să-i montez o baterie. Cam toți clienții pe care îi am la instalațiile fotovoltaice se lămuresc încet că ceea ce le spun eu că le trebuie stocare este ceva foarte, foarte real și se hotărăsc să-și monteze baterii. Astăzi mă duc să montez o baterie de 10 kW la un invertor DE. În general, e un invertor care îl montez foarte mult și mi se pare că funcționează destul de bine. Explicațiile pe scurt a necesității montării unei baterii într-o instalație de producție fotovoltaică rezidențială este că curba de producție din soare este o parabolă, iar curba de consum este ori liniară, ori o linie dezordonată care nu ține cont de, nu se suprapune peste parabola producției de soare. Parabola are vârful la amiază și scade, crește de la dimineață la amiază și scade de la amiază spre după amiază spre seară. Ori de cele mai multe ori consumul este ori liniar, ori este după ora 5-6 când lumea ajunge acasă și are consumuri mai mari. Și atunci această baterie preia surplusul de la soare, care nu se poate consuma instant, îl stochează și îl dă în orele în care nu avem soare și avem consum. Și rezolvă lucrurile foarte bine, pentru că dacă dăm curentul la rețea, întotdeauna decontul financiar o să fie foarte prost. Îl cumpărăm cu 1,30 lei, cel puțin acum, nu se știe ce o să se întâmple în viitor, și de vândut îl vindem cu 50 de bani, momentan. Și atunci e mai bine să-l stocăm în bateriile noastre și să-l folosim ulterior. Mediamente, din calculele istorice, în ultimii 2 ani, apreciez că cel mai optim sistem este cel hibrid cu stocare, în care capacitatea de stocare este dublă capacității de putere a sistemului montat. Deci dacă avem un sistem de 10 kW, ar trebui să avem între 20 și 30 de kW baterii. Dacă avem un sistem de 5 kW, ar trebui să avem între 10 și 15 kW de baterii. Uitați, așa arată o parabolă de producție, da? Pur și simplu, la mijlocul zilei avem o cocoașă, iar consumul este mult mai jos de atât. Curentul ăla tot albastru, verde, se duce la rețea. Am ajuns la clientul meu, am descărcat bateria, am pregătit toate sculele. Este invertorul, protecțiile DC-AC, aici avem switch-uri, ATS și la căldură am avut o baterie și acum o să avem 2. Deja le-am pus, trebuie să aveți grijă să le echilibrați. Am pus bateria să ajungă amândouă la același curent și ia din asta și bagă în asta. Și după ce sunt echilibrate, le dau drumul. Totul va funcționa foarte bine, sunt convins.
Luați în considerare un invertor DE. Avem aici un invertor trifazat. La setările bateriei trebuie selectat litiu. Trebuie verificat pe baterie câte baterii sunt, pusă puterea bateriei, cât cere producătorul la încărcare și cât cere amperaj la descărcare și capacitatea bateriei totală. De asemenea, trebuie conectat în poziția de BMS al invertorului un cablu special cu bateria de comunicare CAN sau RS232, sau funcție de cum e bateria, cu tipul de conexiune de comunicație până la baterie. Da? Trebuie setat pinii bateriei în funcție de câte baterii se pun și cum trebuie făcută împerecherea. Trebuie puse cablurile de forță. Astea sunt partea de cablaje. Eu vreau să vă arăt ca setări. V-am arătat setarea partea de litium, partea de încărcare-descărcare. Aici putem seta un procent al bateriei la care dorim să înceapă încărcare în caz că nu avem rețea pentru generator sau pentru grid, în funcție de cum se dorește, sau la meniul System Work Mode, la a doua pagină, se poate seta în funcție de momentele zilei, ce stare de încărcare să aibă bateria și starea de încărcare cine o controlează, dacă o încărcăm de la rețea sau dacă o încărcăm de la generator. Atât timp cât avem un procent pe care BMS-ul interpretează, bateria lucrează și totul este în regulă. Acestea fiind spuse, prieteni, vă rog solemn să-mi dați un like, să lăsați un comentariu și să vă abonați la canalul nostru ca să continuăm seria acestor videoclipuri foarte interesante.